Ce iubire! Ce-i? Ceva, îngerașul! Spune ceva! Spune ceva! Spune ceva la Cami! Haide! Hai! Haide! Haide! Nu vezi pomic? Filmez, mă, nu vrea să fic comic. Ce faci, tati? Alex, ce faci, iubire? Că la aparat Ce se faci, uită. iubire? Ce faci, mituțule? Alex, ce faci tu? Nu spune la tati ce faci tu, spune. Întoarce Spune o capul, că poveste cretin. la tati, spune. Alex, pune o poveste la tati. Pune la tati o poveste, bă. Păi gațile, bă. Nu pune poveste la tati, spune. Nu spune ceva. Pune ceva, pune un g. Pune un g, spune. Alex. Alex, de ce te superi? Pune acum un g, De ce așa te că... superi tu, iubire, mic? De ce te superi în derasile? De ce? De ce? Ești ca un popă cu asta pe tine. Ești ca un popă cu asta pe tine, iubire. De cap așa mai drept, că uite și pe într-o parte, de-aia nu se poate. Așa. Asta e el. Nu spune ceva la tati, că a venit tati de la lucru și n-ai vorbit cu tati, n-ai povestit cu tati deloc, n-ai povestit. N-ai povestit cu tati deloc, nu, n-ai povestit deloc, așa. Ne pune un g. Așa. Bravo. N-ai mai pune un g la tati, mai pune. Nu mai pune un g, nu mai pune. Pune un g. Hai mă, lasă-mă, nu mă nebuni, asta e prea de Nu sus. mai pune un g la tati. Încă unul și gata. Nu mă pune încă un g. Pune, iubire. Mă, pe tati l-ascult. Mai pune, tati, un g. Pune un g la tati, pune. Pune că te papă tati tot. Tot te papă tati tot. Nu mai pune un g. Pune repede. Așa. Repede, nu spune. Îți pune repede. Nu spune. Nu pune la tati g. Pune g. Pune. Nu spune ceva la tati, iubire. Nu pune la tati, pune. Nu pune un g. Nu pune. În g, haide, în g. Pune.